Bine ați venit! Acest videoclip face parte din seria dintr-o listă cu remedii. Deci veți găsi ca o listă la sfârșitul acestui videoclip imaginea respectivă și aici vor fi foarte multe remedii practice. Și astăzi vom discuta ce trebuie să evităm să cumpărăm sâmbătă. E sâmbătă, alergi în toate părțile, să-ți termini treburilor și tocmai dai cu ochii pe o pereche de pantofi frumoși, luxoși, stilați, expuși în vitrina unui magazin și dintr-o dată totul în jurul tău devine o neclaritate și începe să se miște cu încetinitorul, în timp ce privirea ta este înghețată pe această pereche fascinantă de pantofi. Pentru că și eu am această boală, este dragoste la prima vedere. Timpul stă pe loc. Știi că trebuie să iei. Ești pe cale să intri în magazin, să cumperi când vin eu cu acest videoclip. Glumesc. Cui nu-i place gluma să nu vină pe canal. Dar e important de știut. Nu ai voie să cumperi încălțăminte sâmbătă. Azi. Până la sfârșitul acestui videoclip, care nu va ține și mult, să vedem câți vor merge să își lase încălțămintea pe la locuri sfinte. Râdeți voi, dar eu râd la urmă. Ia să vedem noi de ce. Există de fapt mai multe articole care nu sunt recomandate să le cumperi sâmbătă. Există de fapt o logică pentru a susține acest lucru. Astrologia spune că fiecare zi a săptămânii este legată de o anumită planetă care are un efect puternic asupra Pământului și a locuitorilor săi în acea zi. Simplu. De exemplu, luni este conectată cu Luna, marți cu Marte și așa mai departe. Sâmbătă este ziua lui Saturn. Aici este energia lui. Se știe că Saturn provoacă întârzieri, creează obstacole și un sentiment de melancolie. Dar este bine să nu aruncăm încă această planetă ca un răufăcător încă. Saturn creează provocări și, prin urmare, majoritatea oamenilor se tem de momentul în care Saturn pur și simplu domnește în harta lor. Cu toate acestea, există un alt mod mai pozitiv de a privi acest lucru. Vedeți voi, fiecare planetă este aici pentru a ne duce către sursa noastră, sinele nostru. Cu toate acestea, fiecare face acest lucru într-un mod diferit. Jupiter, de exemplu, face acest lucru oferindu-vă cele mai înalte cunoștințe, educație. Saturn o face făcându-vă să munciți din greu, să fiți disciplinat și să vă înfruntați temerile. Dacă o iei ca pedeapsă, te pui într-o situație mizerabilă chiar înainte de a începe. Dar dacă privești ca pe o lecție, are puterea de a te răsplăti ca nicio altă planetă. Te duce prin experiențe din viață pentru a-ți învăța lecții foarte specifice pe care trebuie să le înveți. Lecții care vor avea ca rezultat o creștere imensă pentru tine. Când Saturn îți guvernează harta, este ca și cum ai avea un director, un dictator strict pe capul tău. Te va forța să faci față consecințelor acțiunilor tale și te va asigura că plătești pentru greșelile tale și te va învăța din ele pentru a nu le mai repeta.
Saturn va crea situații în viață care să te testeze și să te împingă peste limitele tale. Te trimite în autoexplorare, meditație, conștientizare și serviciu altruist. În timp ce Jupiter oferă expansiune și optimism în viață, Saturn aduce structură și disciplină care este necesară pentru a face ceva util cu toată bunătatea pe care ți-o dă Jupiter. Acum, când cunoașteți temperamentul lui Saturn, iată câteva lucruri pe care nu le puteți face, care vă pot ajuta în același moment să mențineți energia calmă și să vă împiedice să nu vă aducă obstacole. Deci, dacă nu veți cumpăra anumite lucruri, dacă nu veți face anumite lucruri sâmbătă, îl veți calma pe Saturn. La fel ca cerealele, zilele săptămânii și produsele alimentare, obiectele și metalele reprezintă de asemenea anumite planete. Și avem acum menționate ca obiecte, ca metale pentru Saturn. Fierul. Fierul reprezintă Saturn. Prin urmare, cumpărarea de articole din fier sau din aliajele acestuia, sub orice formă, este de evitat sâmbătă pentru a alunga orice ghinion. Aici am dat un exemplu, lanțuri, lacăte, tije. Ce ar trebui să faceți? Donați obiecte din fier la un lăcaș de cult într-o sâmbătă, pentru că vă ajută să obțineți binecuvântările lui Saturn de prosperitate și ridicare în afaceri și bogăție. Dar nu le cumpărați sâmbătă. Cumpărați-le în altă zi și le faceți donație sâmbătă. Următorul. Ulei de muștar sau ulei vegetal de floarea soarelui. Uleiul este conectat la Saturn și cumpărarea lui într-o sâmbătă ar putea provoca boală în casa ta. Ce ar trebui să faceți? Donați ulei sâmbătă persoanelor mai puțin norocoase pentru a-l potoli și calma pe Saturn. Din nou, îl cumperi în altă zi, dar îl donezi sâmbătă. Mătura. Murdăria și praful sunt legate de planeta Saturn. Măturile ajută de obicei la crearea unei energii pozitive prin curățare, a mătura casa. Deci mături murdăria și energiile negative din casa ta. Atenție mare! Nu dați gunoiul afară pe ușă, ci îl aduceți de la ușă în casă. Dar dacă cumperi o mătură într-o sâmbătă, îți va curăța și averea. Deci nu-ți atașa averea, orice sumă, la o mătură în ziua lui Saturn. Ce ar trebui să faceți? Se consideră bine să măturați și să curățați casa sâmbătă cu o mătură pe care o aveți deja cumpărată în altă zi. Donarea unor bani în această zi celor care lucrează în casa voastră, menținând-o curată, îți va aduce de asemenea merite bune. Cerneala.
A cumpăra cărți sau materiale de studii sâmbătă este super grozav. Știți de ce? Pentru că tot ce ține de cărți, de rechizite, ține de Jupiter. Deci cei care aveți o problemă cu un Jupiter retrograd, este bine să donați rechizite. Dar cumpărarea de cerneală nu este bună. De ce? Cerneala este conectată la Marte. Energia lui Marte și Saturn nu sunt prietenoase, pentru că ei nu pot fi prieteni unul cu celălalt și atunci creează conflicte. Acest lucru s-ar putea reflecta și în zilele de sâmbătă, dacă îl inviți pe Marte cu cerneală la o petrecere. Așadar, evitați să cumpărați cerneală și pixuri sâmbătă. Ce poți face, în schimb? Îl poți mulțumi pe Saturn donând acele cărți materiale de studiu unui orfelinat sau copiilor care nu au rechizite. În acest fel puteți îndepărta energia lui Marte de Saturn. Și acum am ajuns și la prima temă noastră, pantofii, încălțămintea. Pantofii sunt reprezentați de casa 12 într-o diagramă astrologică și Shani sau Saturn este carca sau semnificatorul casei a 12-a. Fiecare casă are ca semnificator o planetă, ceea ce înseamnă că preia semnifică proprietăți particulare ale acelei case. Shani este semnificatorul efectelor negative ale casei a 12-a, cum ar fi pierderile, cheltuielile, sfârșiturile, închisorile, spitalizările. Așadar, a cumpăra pantofi într-o sâmbătă este ca și cum ați împuternicit sau atingeți proprietățile negative ale casei a 12-a. Ce ar trebui să faceți? Vizitați un templu dedicat lui Shani, Saturn, sau Hanuman, cei care știți. Este zeul super-erou despre care se știe că protejează oamenii de Saturn. Sau Hanuman Chalisa. Cei care deja aveți mantra specifică personală pentru Saturn, vă recomand să o spuneți sâmbătă, plus mantra simplă a lui Saturn pe care o puteți găsi pe YouTube. Om Pram Prim Praum Saha Shanicharaya Namaha. Deci, dacă vizitați un templu sau un loc sfânt într-o sâmbătă și lăsați încălțămintea acolo și vă întoarceți acasă fără ea, să știți că este unul din cele mai bune remedii. Pentru că atunci înseamnă că ieșiți din pierderi. Este ca și cum vă îndepărtați, vă mutați din casa a 12-a pierderii. Eu personal vă recomand să mergeți să lăsați mai ales o pereche de încălțăminte pe care ați cumpărat-o sâmbătă, fără să știți care este efectul. Dar vă asigur cu siguranță, acea pereche de pantofi, oricând o purtați, vă aduce întârzieri. Nu contează cât ați dat pe acea încălțăminte. Contează să ieșiți din ceva care vă blochează și din efectele lui Saturn.
Plus, asta a fost chiar un eveniment care mi s-a întâmplat personal. Dacă lăsați încălțămintea în afara unui loc sfânt pentru a intra cu picioarele curate înăuntru și realizați că cineva v-a furat încălțămintea de afară, este cel mai bun lucru pentru care sau pe care vi se poate întâmpla. Știți de ce? Pentru că încălțămintea, Saturn, reprezintă karma și cineva pur și simplu v-a debarasat de ceva greu. Un alt sfat pe care am să vi-l dau: nu faceți cadou încălțămintea, cu excepția de a cumpăra copiilor. Dar, în momentul în care veți dărui cuiva, este bine ca persoana respectivă să pregătească bani cash, să-i spunem, îi spui o sumă anume, 1 euro, 2 euro, 5 euro, știu eu, bani lichizi, oricât ar fi, sau ceva de hârtie să fie. Știm că sunt bani de plastic, dar asta este, să fie ceva consistent, ca un 5 euro, să zicem. Deci oricât ar fi, pentru a se face schimbul, cu o mână dați încălțămintea și cu cealaltă luați banii în același moment. Nu uitați, nu se dă peste prag, ci în casă. Este ca și cum ai face schimb, ca și cum l-ai vinde, nu-l faci cadou. Faptul că mulți evită să intre în casă cu încălțămintea este de fapt în a evita să primească sărăcia în casă. Sărăcia e leneșă și plină de praf. Nu uitați că bunicii noștri, cei care ați avut această experiență, ne puneau să ne curățăm încălțămintea înainte de a merge a doua zi la școală, chiar dacă erau pline de praf sau noroi. De fapt, noi mulțumeam lui Shani. În astrologia vedică, Saturn. Niciodată să nu lăsați încălțămintea în fața ușii de la intrare, pe interior sau lângă ușă. De ce? În funcție de punctul cardinal la care este ușa poziționată, veți avea repercursiuni grave. Pentru că ușa de la intrare reprezintă Rahu. Puteți merge pe site-ul meu și aveți linkul în descrierea acestui videoclip la blog. Citiți articolul cu ușa de la intrare. Rahu este nodul nord al lunii. Karma din această viață și cu o combinație a lui Saturn, două energii super malefice, nu vă sfătuiesc să lăsați papucii acolo. Încălțămintea se depozitează pe vestul casei. Poate fi într-un dulap, în ceva în care voi să aveți, dar să faceți curat în fața ușii. Despre cum activăm să intre numai bogăția în casă, veți avea un curs pe Vimeo cu multe remedii, diferite remedii și posibil să poată fi făcute de fiecare în parte. Cine este interesat îl poate cumpăra de pe site-ul meu la produse. Aveți linkul în descriere. În plus, pe site aveți diferite produse Vastu care va rectifica de fapt bunăstarea casei, poate chiar îmbunătățește bunăstarea casei. Și mai aveți tot în descriere grupul de Telegram cu linkul de pe Vastu, produsele Vastu. Așa că, acum când aveți aceste informații, folosiți sâmbăta pentru a vă împrieteni cu Saturn, roagă-te lui Shani cu mantra pe care v-am dat-o, cea generală, care v-am spus că o puteți găsi și pe YouTube. Faptul că o ascultați nu ajută, trebuie spusă, dar nu cereți niciodată binecuvântări lui
Shani. În schimb, roagă-te ca să nu te rănească. Poate unii dintre voi doriți să vă relaxați, alții să mergeți la plimbări, alții poate vă întâlniți cu prietenii, faceți curat, dar evitați cumpărăturile. Îi place când faceți curat și mai ales când curățați toaleta. Nu uita că Saturn sunt dinții. Dacă nu vă reparați dantura, veți suferi nenumărate pierderi, obstacole, sărăcie, depresie și îmbolnăviri. Anul 2024 este anul lui Saturn. Dacă nu aveți nici măcar intenția de a o face, încercați. Oricât de mult ar fi costul, găsiți o soluție. Pentru că voi, în momentul în care veți avea această intenție, vă va ajuta să vă aducă bani sau să faceți economie ca să puteți să vă faceți dantura. Sper să vă folosească. Vă mulțumesc pentru vizionare. Vă rog să faceți share pentru a fi ajutați și alții și să încerce, bineînțeles, să nu facă anumite cumpărături. Veți mai avea și alte remedii simple, frumoase, pe baza astrologiei. Numai bine, la revedere!